Da. Până acum cel mai curat a fost Cosmidis. Și un moment interesant în economia acestei finale. Denis Abliazin. El pleacă din start cu 20 în plus față de toți ceilalți concurenți, având nota de plecare 6,90. Dar asta nu e tot. Mai trebuie să și fac un exercițiu curat. Raciov, american întins. Prima linie, bună. Dublu întins cu 7-2, pas mare de 30, aici deja și-a pierdut avantajul cu care începuse. 7-2. Vai, 7-2 dublu. Nu știu dacă a ieșit afară, N-a ieșit, dar a aterizat destul de jos. Trece jurlare. Foarte grea combinația, 7-2 dublu, da. Matias Fareg mai făcea așa ceva. Și el face a treia linie. Paster, ce? Dă și un apel pe înainte. Apel dublu înainte, chiar. Da. 900 sal înainte cu 360. Opa, nu prea mai are timp, trebuie să plece repede. Nici nu mai stă. Să-și tragă sufletul. 1080, iată, i-a fost fatal. I-a fost fatal faptul că a sunat gongul înainte de a pleca în ultima diagonală. Da, dar normal gongul când bate mai 10 secunde. Cred că în locul lui aș fi tras încă 2 guri de aer, da. Experiența. Da, într-adevăr. L-a lucrat, să spunem, tinerețea. Și da, faptul că n-are o mare experiență. Are doar 19 ani, va împlini 20 pe 3 august. Da. Ce să zic, abia acum a ieșit și el pe piață, să zic așa, de anul trecut, de acum 2 ani maxim. Da, de la Berlin, la europene a apărut prima dată. Da, o să se călească el. Important e că are cuce, știi? Am cuce, domnule. Da, e talentat, are dificultate. Da, nu, o să... Atâta, trebuie să lucreze la detaliile astea, da, care fac diferența. Acum a intrat în barcă cu toți ceilalți, cu finaliștii. Trebuie să joace și el după aceleași reguli. S-a grăbit înaintea ultimei diagonale, iată acest 1080. Păcat, mâna pe sol. Da. Are însă șanse la sărituri. S-a calificat cu prima medie, este singurul din concurs care a prezentat o săritură cu notă de plecare 7-2. 14.800, 7-1 la dificultate, Marian. Da, 7-1. Mult. Cred că este cea mai mare notă la dificultate din câte am văzut.